Christe, quale Christe, quale Christe, quale Christe, quale Christe, quale Christe, quale Christe.주님께 우리 자신을 열어드립시다. 성모님처럼 제가 여기 있사옵니다. 당신 말씀이 제 안에 이루어지기를 바랍니다. 라고 말씀드립시다. 제가 여기 있사옵니다. 주님, 제 자신을 당신께 열어드리고자 합니다. 청하오니 제 믿음을, 제 신뢰를, 당신을 향한 신뢰를 강하게 해주십시오. 그래서 더욱 당신을 믿게 해주십시오. 모든 두려움으로부터 저를 자유롭게 하시고 제가 제 자신의 두려움에 의지하지 않고 당신을 믿게 하소서. 저의 믿음을 강하게 해주십시오. 당신의 자비와 용서로 제가 당신을 굳건히 믿게 하소서. 당신은 자비의 아버지이심을, 당신의 사랑은 저의 죄보다 훨씬 크다는 것을 믿을 수 있도록 당신을 향한 저의 신뢰를 강하게 해주시며 당신께서 저를 사랑하신다는 사실을 믿게 하소서. 당신의 사랑이 태양과 같다는 것, 늘 찬란히 빛나고 있다는 것, 오 주님, 저의 믿음을 강하게 해주십시오. 당신을 향한 신뢰가 성모님처럼 완전하게 드리는 봉헌이 되게 하소서. 당신을 향한 완전한 신뢰, 제가 당신 손 안에 있고 당신이 저를 인도하신다는 사실, 주님, 저의 믿음을 강하게 해주십시오. 당신을 향한 저의 신뢰를 강하게 해주십시오. 자구요 예수, 자구요 예수, 자구요 예수, 자구요 예수, 물좀 에스키소. Mulțumesc, Iisus, mulțumesc, Iisus, mulțumesc, Iisus. 주님, 기도합니다. 사랑을 위해 기도합니다. 사랑, 제 마음에 당신을 향한 사랑이 자리하게 하소서. 그 사랑으로 있는 힘을 다해 당신을 사랑할 수 있게 하소서. 성체를 향한 사랑, 고해 성사를 향한 사랑, 당신의 말씀을 향한 사랑을 주소서. 성체 조배를 향한 사랑을 주십시오. 주님, 저에게 사랑을 주사 저희 가족들을 사랑하게 하시고 주변 사람들을 사랑하게 해주소서. 또한 저에게 상처를 입힌 사람들, 제가 싫어하는 사람들을 향한 사랑을 주십시오. 주님, 저에게 사랑을 주시오. 용서할 수 있게 해주십시오. 주님, 당신께서 제게 사랑을 주신다면 당신의 그 사랑으로 제 마음이 치유되미오이다. 제 마음의 상처가 치유되겠나이다. 주님, 그런 사랑을 제 마음에 주십시오.
당신의 사랑으로 인하여 제 과거의 모든 상처들이 치유되며이다. 제 마음이 치유되고 제 상처가 치유되겠사오니 어 주님 제게 사랑을 주십시오. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Gracias. Gracias, Jesús. Gracias, Jesús. Gracias, Jesús. Gracias, Jesús. Molimte, Gospodine, za nutarnju slobodu. 주님, 당신께 간청합니다. 내면의 자유를 허락해 주십시오. 제 마음을 모든 집착으로부터 자유롭게 하소서. 다양한 묶임으로부터 저를 자유롭게 하소서. 물질로부터 해방시켜 주시고 내면의 자유를 위해 당신께 청하오니 제가 무엇이 필요한지 또 무엇이 필요 없는지를 식별할 수 있도록 하소서. 인색함이 무엇인지를 알게 하시며 제가 가진 더 많이 가진 것을 보게 하소서. 이런 모든 사용하지 않고 지나치게 많은 가지고 있는 것들을 필요한 이들에게 나누게 하소서. 주님 제가 눈을 뜨게 해주시오. 제가 지닌 모든 것을 잘 보게 해주십시오. 제 마음이 만족할 줄 알게 해주십시오. 주님, 당신께 간청하오니 물질에 집착하고 노예가 된 사람들을 위해 기도합니다. 알코올 중독, 마약 중독, 노름에 중독되고 포르노에 중독된 이들을 위해 기도하오니 그들의 마음을 자유롭게 해주십시오. 주님, 용서하지 못하는 모든 이들을 위해 기도합니다. 그들에게 은총을 주시어 그들의 마음이 자유롭게 되게 하소서. 주님, 증오와 질투와 시기의 노예가 된 사람들을 위해 기도하오니 그들을 자유롭게 하소서. 주님, 악령이 지배하여 놓인 모든 사람들을 위해 기도하오니 그들을 자유롭게 하소서. 주님 저희를 자유롭게 해주십시오. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Jesus. 저의 모든 십자가를 드립니다. 저의 고통도 드립니다. 주님, 저에게 있어서 십자가가 되는 모든 것을 드립니다. 주님, 모두 당신 앞에 내려놓았습니다. 당신 손에 드렸습니다. 저희가 앓고 있는 질병, 저의 고통, 주님, 저의 십자가를 변모시키소서. 주님, 제게 은총을 주사 제 십자가를 수락하게 해주십시오.
제 인생에서 원하지 않았고 계획하지 않았던 것들, 희망하지 않았던 일어난 모든 일들, 고대하지 않았던 모든 일들이 제 인생 안에 들어왔습니다. 이러한 모든 십자가들 앞에서 제가 예라고 긍정하고 수락하게 하시며 저의 이 모습 그대로를 인정하게 해주십시오. 주님, 당신께 은총을 청하오니 다른 사람들도 있는 그대로를 인정할 수 있는 은총을 주소서. 주님께 여러분의 모든 고통과 십자가를 봉헌하십시오. 여러분이 앓고 있는 질병도 주님께 드리십시오. 주님, 당신의 강복을 저희에게 내리소서. 예수님, 저희 모두를 강복하소서. 주님께서 여러분과 함께 전능하신 천주 성부와 성자와 성령께서는 여기 있는 이들을 강복하소서. Volemo sera slavna taista crunice. Noi preghiamo i misteri gloriosi, the glorious mysteries, mister gloriae di gloria in che hymnis. Pravoslavno tajstvo Isus je uskrsto od mrtvih. The resurrection of Jesus from the dead. La risurrezione di Gesù. Di auferstehung Jesu. La resurrezione di Gesù. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vină împărăția ta, fie voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Bucură-te, Maria, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei, și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfânta Maria, Maica Božia, roza nas grešnike, să dai în ceasă smrti nașe. Bucură-te, Maria, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfânta Maria, Maica Božia, roza nas grešnike, să dai Bucură-te, Maria, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Bucură-te, Maria, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus.
Bucură-te, Maria, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Bucură-te, Maria, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Bucură-te, Maria, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Bucură-te, Maria, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Bucură-te, Maria, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Bucură-te, Maria, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Mărire Tatălui și Fiului și Spiritului Sfânt. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja, privedi u raj sve duše, osobito one koje nam potrebuju. Slavno tajstvo, Isus je uzašao u nebo k Ocu. The ascension of Jesus. L'ascensione di Gesù al cielo. Di Himmelfahrt Jesu. L'ascension de Gesù. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, ruega per noi peccatori, ora e nell'ora Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria,
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. O mio Jesus, o prosti le nostre grieche, o ciò che la sua Papa non voglia, che vedrà il suo doscio, o subito a lei, ma tra di tu e nostri. Veni, Sancte Spiritu, Treće slavno tajstvo, silazak Duha Svetoga nad apostola i Mariju. The descent of the Holy Spirit, la discesa dello Spirito Santo, die Herabkunft des Heiligen Geistes, la effusion du Saint-Esprit. Tatăl nostru, care le ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vină împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă
Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit. O Moisuse, četvrto slavno tajstvo, Marija je uznesena dušom i tijelom u nebom. Di Assumption of Mary, L'Assunzione di Maria, Di Aufnahme Mariens in den Himmel, L'Assumption de Marie. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Бо
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона твого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона твого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. О мій Ісусе, to slavno tajstvo, Marija je okrunjena za kraljicu neba i zemlje. The coronation of the Virgin Mary, l'incoronazione di Maria, di Krönung Mariens im Himmel, la couronnement de Marie. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine.
binecuvântată ești Tu între femei și binecuvântat este rodul trupului Tău, Iisus. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești Tu între femei și binecuvântat este rodul trupului Tău, Iisus. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești Tu între femei și binecuvântat este rodul trupului Tău, Iisus. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești Tu între femei și binecuvântat este rodul trupului Tău, Iisus. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești Tu între femei și binecuvântat este rodul trupului Tău, Iisus. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești Tu între femei și binecuvântat este rodul trupului Tău, Iisus. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești Tu între femei și binecuvântat este rodul trupului Tău, Iisus. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești Tu între femei și binecuvântat este rodul trupului Tău, Iisus. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești Tu între femei și binecuvântat este rodul trupului Tău, Iisus. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești Tu între femei și binecuvântat este rodul trupului Tău, Iisus. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit. O moi Iisuse, Dominus vobiscum, Gospodin s vama. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Idite u miru.